Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și îți crește mora. Bună dimineața! Cum am promis, astăzi ediție specială a emisiunii Cafeaua de dimineață. Hai să-i spunem că a doua cafea, care este agrementată și cu un pic de socată. Invitatul emisiunii, eroul, ca să vorbim într-un anumit fel, dintre cei eroul finanțărilor într-un sport de maximă audiență, fotbalul nemțean, domnul Anton Ioan Măzăreanu. De ce spun erou? Pentru că fără finanțare un sport de genul acesta nu se poate susține. Să nu ne mai ascundem după degete. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, bine v-am găsit dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Și eu de obicei nu folosesc cuvinte de genul ăsta, dar felicitări, sincere felicitări pentru calificare. Mulți n-au crezut. Probabil că nici dumneavoastră la un moment dat nu mai era așa de sigur în iarnă, când, adică înainte de schimbarea antrenorilor, dar performanța este cu atât mai mare cu cât vine după un play-off impecabil, organizat și pus în aplicare de jucători și de la îndemnul și sfaturile antrenorului, un play-off în care, de ce să nu spunem, n-ați plecat cu prima șansă. Primul lucru pe care vreau să-l spun este că da, am reușit și băieții mi-au luat bani. Ați dat prima? Știu că noi am anunțat prima aceea, da, care e foarte face, mare. Se fac calculele în funcție de minutele de joc și se pregătește săptămâna aceasta. Cum să zic, da, într-adevăr, în iarnă poate nici eu nu mai credeam în promovare, dar într-o posibilă promovare, dar am sperat. Am sperat pentru că s-a pus mult suflet, îmi doream eu personal să reușesc, pentru că au fost prea multe guri care spuneau că interesele mele sunt altele odată cu intrarea la echipa de fotbal. Și deci interesul era să vă cheltuiți banul, nu? Da, cu alte, alte scopuri. Cu alte scopuri, dar nici pe departe n-a fost lucrul acesta. Și, dar m-a ajutat și m-a întărâtat pentru a încerca să fac performanță. Pentru că dacă nu reușeam, atunci rămâne acel semn de întrebare. Dacă ar fi reușit, ar fi făcut nu știu ce. Nu, uitați că am reușit și cu siguranță nu o să am un alt interes decât acela de a merge mai departe cu echipa și să ajungem cât mai sus, poate chiar și în Liga a doua. În Liga întâi, mă scuzați. Da, noi am avut o pregătire foarte bună. Am încercat din tot posibil, din puținul pe care l-am avut, am încercat să le asigurăm băieților tot necesarul, tot strictul necesar. Ei nu aveau salariile încasate de două luni de zile, dar aveau tot strictul necesar și toate condițiile de antrenament și așa mai departe. Adică a fost o perioadă destul de dificilă, cum știți, sunt singur la echipă, plus câțiva prieteni, câțiva sponsori care ne mai ajută. Dar am reușit. Am reușit pentru că l-am avut pe domnul profesor, un om extraordinar, care a reușit să închege așa de bine lotul încât... Cristi Puștai, ca să mai spunem o dată. Cristi Puștai, da. Un bun om. Un bun om care a reușit să închege așa de bine lotul încât... Deci este un lot deosebit și cu un caracter extraordinar. S-a văzut. Care a dus greu acestei echipe. Deci cu toți am dus greu acestei echipe în toată această perioadă. Mergeam la ei, stăteam de vorbă cu ei și chiar în ultima perioadă am și intensificat vizitele la ei, cu toate că nu doream să-i stresez prea mult, dar îmi plăcea, începea să-mi placă să stau cu ei de vorbă, să stau la antrenamente. Chiar și săptămâna aceasta am fost la antrenament luni, marți și așa mai departe. Adică am încercat să mă apropii cât mai mult de ei, să înțeleagă că nu trebuie să joace numai pentru prime, pentru bani, trebuie să joace și pentru echipă, trebuie să joace pentru toți suporterii. Pentru comunitate. Pentru comunitate, suporterii pe care are Ceahlău, Piatra Neamț. După cum ați văzut, a fost o atmosferă extraordinară, cum n-a mai fost de zeci de ani. Bogdan, o să te rog, cât noi vorbim, să dai drumul la imagine, să pui și imaginile pe care
le dau eu drumul acum, ele se vor derula în timp ce noi vorbim. Asta este imagine cu bucuria de după, știți? Da, deci... Imediat după meci erau... Consider că la acest meci, eu zic că totuși promovarea a fost câștigată în ambele meciuri, și la Suceava mi-am câștigat fără promovarea, discuție. Pentru că un rezultat de egalitate acolo, în condițiile pe care le-am avut și la presiunea care a fost acolo, a fost un scor extraordinar. Dacă îmi permite să vă spun ceva, promovarea, din punctul meu de vedere, a fost câștigată la Buzău. Și la Buzău. Deci, la Buzău, victoria de la Buzău a schimbat puțin datele problemei și în mentalul jucătorilor și nu numai. Nu, a schimbat calculele altora. Și a schimbat calculele altora. Bun. Acum să vă povestesc ceva. Veneam dimineață la ora 7 la serviciu și în fața sediului la noi, un băiat care vinde mături și cu un coșar, deci chiar așa să discutau între ei. Și eu m-am oprit, i-am ascultat, m-au văzut și zice, domnul Bălănescu, zice, haideți să vă spun ceva. Doamne, mi-era dor, domnul Bălănescu. Ia uitați cum merge lumea și fuge pe stadion la final. În acest moment eu eram îngrijorat, știi din ce cauză? Nu știam dacă arbitrul a fluierat sfârșitul jocului după penaltul deci, executat. O bucurie, bine, e filmat din tribună, vă dați seama. Așa, dar imaginele astea sunt imagini pentru istorie. Da, chiar mă bucur foarte mult că am reușit să facem. Noi, echipa, a reușit să facem atâția suporteri fericiți. Vreau să spun că emulația creată în oraș, înaintea meciului, a fost extraordinară. Deci toată lumea își dorea, toată lumea întreba. Absolut. Toată lumea dorea să vadă, să se bucure, să fie acolo. Acum, să continui cu cei doi domni. Știți ce mi-au spus? Domnule, că eu am fost la meci. Eu zice, merg la meci că sunt fan așa. Domne, dar au fost părinți cu copii. Mamă, tată și copii. Și în jurul lor s-a creat o anumită atmosferă. Adică nu mai erau înjurăturile alea specifice de galerie. Păi noi am venit cu o idee extraordinară și aceea, a fost... cu tribuna familiei. Da, a fost meritul colegilor mei din club. Așa ne-am gândit noi, dacă tot deschidem tribuna, a doua tribună, care n-a fost deschisă până la acest meci, am zis totuși, hai să venim cu ceva nou. Să fie tribuna familiei. Da. Și a avut succes, să știți. 10.000 de oameni, cel puțin cred eu. Cu tot copiii, da, așa zic cam și 10.000 eu. De oameni. 10.000 de oameni este o mare performanță. Greu mai vin 10.000 de oameni la un eveniment, iar important e că nu au fost oameni supărați, cu excepția celor veniți cu autocarele de la Suceava și a echipei din Suceava și a arbitrului principal, îmi spun eu, nu dumneavoastră, că nu puteați spune dumneavoastră, dar eu cred că s-a supărat și arbitrul, nu știu de ce, dar pe axa Galați-Suceava cred că funcționa așa un fel de compatibilitate. Vă spun un secret. În momentul când s-a dat penaltele nostru, lovitura de la 11 metri, faultul în careu, scos de Mubarak, cred că e ajutorul de arbitru care pe margine, arbitru de rezervă era lângă domnul Puștai și în cască a spus dă galben pentru simulare. Și era dictat până la urmă, bă, cât să mai fac. Da, deci a fost cireașa de pe tort. Eu o să încerc să găsesc acum că am filmarea. N-am dat-o pentru că era filmarea făcută de cineva dintre noi cu executarea penaltiului lor. Dacă reușesc să o găsesc, o să rog pe cineva să-mi trimită link-ul. Că un sigur, alt moment important al meciului. Da, cred că... Psihologic chiar. Ia să vedem. Nu, cred că îl găsesc sigur, dar durează un pic. Până atunci, da... Ia să vedem, asta e, dacă reușesc să o măresc pe... Durează o secundă nu-i până problemă, se încarcă. Nu-i problemă. Noi am ținut așa, v-am mai spus eu în altă emisiune, 2 ani de zile tot ne-am bătut cu punul în pept, că băgăm bani și vrem să promovăm. Și nu ne-a ieșit nimic, chiar nimic. De data aceasta, într-un an foarte greu al nostru, am preferat să... fim puțin mai, să facem puțină liniște, să nu mai ieșim prea mult în presă cu conferințe de presă. Știu că unii s-au supărat că nu am ieșit, dar totuși a fost alegerea noastră. Fiind club privat, am zis totuși să
ni se respectă această cerință. Am avut și strategiile noastre. Bogdan, dacă poți să pui, chiar poți să mărești, eu dau drumul. Deci este momentul, n-am lăsat și sunetul pentru ca să putem comenta noi. Se pregătește cel de la Suceava să execute, dacă nu mă înșel, era chiar capitanul echipei. Să știți că... Eu m-am așteptat să reia. La antrenamentul loviturilor de la 11 metri, când noi am fost pregătiți și pentru asta... Ia uitați, s-a dus direct pe minge. S-a dus direct pe minge, iar reacția din tribună, deci am lăsat special așa, vedeți? Da, deci, da, mulțumesc, Bogdan. Când am antrenat pentru loviturile de la 11 metri, vreau să vă spun că 3 mingi a scos toate de partea stânga lui. Și acum a scos-o tot de pe stânga. Da, foarte frumos. Deci ăsta a fost momentul psihologic, pentru că n-a fost penalti. Eu am urmărit relorile pe transmisia FRF-ului. Acolo a fost o chestie absolut de joc, fără niciun fel de contact care să impună... Deci nu a fost penalti, arbitru a motivat că de fapt Agvasi l-ar fi lovit da, pe jucător care era jos, da. Dar jucătorul era jos în urma altei faze și el nu mai putea influența jocul. Deci da, nu mai putea influența jocul. N-a nicio legătură. El era jos, nu avea nicio treabă cu mingea sau ceva. Deci a fost... Bine, arbitrul are cum acoperit. O lovitură acolo, un contact a fost acolo, dar nu pentru 11 metri. Putea să se dea o lovitură indirectă, de exemplu, ca idee. Dar așa a fost să fie. Cred că... Așa a fost mai palpitant. A fost mai palpitant și faptul că cred că a contat mai mult că, psihologic și Suceava a căzut foarte mult psihic pentru că a fost apărat această lovitură de la 11 metri. Da, pe acolo s-a jucat. Au intrat la pauză în locul de 1-1, au intrat cu 1-0 și cu povara unui penalti ratat, care se simte. Presiunea foarte mare. Se simte. Și după pauză, jos pălăria pentru domn profesor de matematică, care a știut să păstreze, să înghețe jocul. Haideți că cu câteva mici excepții, jocul a fost înghețat și a știut cum să-i facă pe jucători să țină mingea. Pentru că era vorba de o calificare și ce să ne mai ascundem, este o calificare care poate să însemne foarte mult pentru club. Club înseamnă foarte mult. Ne-am dorit foarte mult să fim în Liga a doua. Acum așteptăm și alți sponsori să vină alături de noi. Vizibilitatea este cu mult mai mare la Liga a doua. Cu siguranță vom atrage sponsori importanți, pentru că deja discutăm de meciuri televizate, aproape 100%, dacă nu mă înșel, o să verific. Și atunci, vă dați seama, multe firme doresc să fie alături de o echipă căreia să-i poarte numele... Mulți chiar vor să vină și nu veneau pentru că Liga a treia nu este atractivă. Eu mi-am dorit foarte mult să scap de Liga a treia, credeți-mă. Adică acum, nu era jocul pe care nu erau meciurile pe care mi le doream eu să... E vorba de locul în care joci, modul în care ești privit și, mă rog, haideți un pic. Totuși, eu vreau să discutăm cum s-a ajuns ca în play-off să nu mai pierdeți meciuri. Nu discut de accidentul, s-a jucat cu juniorii sau, mă rog, cu prezentul. Cum s-a ajuns acolo? Care au fost schimbările și care au fost eforturile făcute? Spunea cineva în emisiunea cu primarul municipiului, dom'le, hai că Liga a doua e tot ce ne trebuie, nouă ne ajunge. Eu, citind mesajul respectiv, m-am gândit, cunoscându-l pe Măzăreanu, zic, cred că nu-și pune problema să rămână în Liga a doua. Crainicul de la FRF, în timpul transmisiei, a spus așa, că echipa actuală a Ceahlăului nu va avea probleme să facă o figură cât de cât onorabilă în Liga a doua, pentru că are un grup de jucători, dar atât. A pus el sentința. Și stăteam și eu și mă întrebam care sunt argumentele cu care un crainic pune o ștampilă de genul acesta. Deci, cum s-a ajuns la promovare? Am înțeles prima de joc anunțată înaintea finalei, da? E normal să faci, dar nu cred că asta e totul, prima de joc. La fiecare meci de când a început play-off-ul, domnului profesor
În timpul meciului, cu o zi înainte de meci, domnul profesor în timpul meciului își închide telefonul, în ziua meciului își închide telefonul, nici eu nu-l contactez decât după meci. Stăm la un travel după meci împreună și discutăm despre meci. Dar înainte nu. Deci o regulă pe care eu respect și jos pălăria. Dar înainte de meci discutăm. Și eu îi spun domnului profesor un singur lucru. Că îmi spune că poate o să fie greu, o să fie greu și nu știu ce. Și eu spun un singur lucru. Am încredere în dânsul. Pentru dânsul este ceva incredibil, o presiune fantastică să-i spun că am încredere în dânsul. Zâmbesc da. Și îi spun că am încredere în dânsul și că sunt foarte relaxat. Bun, dar acum cred că și condițiile s-au schimbat de pregătire. Păi, haideți să fim serioși, vă dați seama, cantonament la un hotel de 4 stele, deplasări la hotel, când sunt deplasări stau la hotel cu zi înainte, două mese pe zi, au tot ce le trebuie. Deci, practic, lor nu, ei nu cheltuie un ban din buzunar în perioada în care sunt la, la stadion, sunt la club. Da. Deci au tot ce le trebuie, condiții. Iar, bineînțeles, vreau să spun, ceea ce avem la Piatra Neamț, și asta este unul din motivele pentru care eu m-am băgat în fotbal. Deci, baza sportivă de la Piatra Neamț este de invidiat. Acum, cum este ea, este de invidiat. Deci nu sunt echipe de Liga 1. Chiar discutam că aveam niște prieteni veniți de la Iași să mă susțină și discutam, la Iași tribuna oficială e un sfert cât asta, e o treime cât asta, ca idee, ca lungime. Nu, fără discuție. Da. Deci adică, asta e și aici lucru. Jos pălăria pentru cei care au făcut în trecut lucrurile acestea. Deci nu, pentru că e foarte greu să facă în ziua de astăzi așa ceva. Păi nu vedeți că toate se fac cu bani de la bugetul de stat care se fac acum? Da, deci noi avem toate condițiile la stadion pentru a putea face performanța. Păcat că unele condiții nu ne sunt nouă puse la dispoziție, unele facilități. De exemplu, partea de recuperare nu este reparată, nu e rezolvat nimic. Noi nu folosim bazinele, nu folosim vestiarele, nu folosim, pardon, facilitățile de cazare de la stadion. Sunt, dar nu le folosim. Da? Nu sunt puse la dispoziție. Dar nici nu cred că se pot folosi în momentul ăsta. Nu se pot folosi pentru că trebuie să renovate. Noi, de exemplu, recuperarea o facem undeva la Ianis, la o pensiune lângă Piatra Neamț. Nu este normal să avem facilitatea la stadion și noi să nu o putem utiliza. Sunt multe lucruri care trebuie să rezolvate la stadion. Cu atât mai mult autorizarea tronsonului aceluia de la tribuna a doua, care iarăși este o problemă. Că dacă ai 10.000 de spectatori este și peste 10.000 de spectatori... Nu poți să-i controlezi, nu poți să pui 100 de paznici ca să nu urce sus. Ați văzut că s-au urcat. Da. Deci sunt multe lucruri care trebuie să făcute și autoritățile trebuie să se implice pentru că ar fi culmea să vin tot eu să refac baza de recuperare de la stadion, care probabil mai folosesc și alții. Adică nu este ok, nu este în regulă, măcar partea aceasta de întreținerea stadionului și de modernizare. Deci, azi dimineață am aflat că va intra constructorul pentru pista de atletism. Că e licitat și poate cu ocazia asta, dacă tot s-a produs promovarea, dar eu promit că săptămâna viitoare o să ridic această problemă în emisiunea cu domnul primar, să vedem cum e cu baza de recuperare, cu tot ce e acolo, pentru că exista o bază de recuperare modernă la vremea respectivă. Și facilități de cazare pentru jucători. Cantonamentele întotdeauna se făceau, cele locale se făceau la stadion, nu se făceau la hotel. Eu am făcut cantonament la Ceahlău sau la Central. Nu este normal. Da, ai jucătorul acolo, este sub supraveghere. Așa se fac, așa se face pe teren. Altfel îi monitorizezi. Bine, noi avem un lot foarte cu un caracter extraordinar și nu s-a pus nici cea mai mică problemă, nici măcar la un jucător să iasă din tiparul și din regulamentul nou, din ceea ce ne doream noi. Dar pe viitor vom lucra cu, vă dați seama, vom avea jucători, cel puțin 7-8 jucători noi la echipă pentru Liga a doua. Deja pregătim. Asta, deci curg întrebări da. La mine și o să încercăm să răspundem sigur, la sigur ele. Sigur că da, sunt la dispoziția. Deci, primul lucru pe care eu îl salut, foarte multe doamne se uită la... Deci, foarte multe doamne se uită la emisiune. Deci, din ce văd eu aici și le salut, mă bucur. M-am bucurat când am văzut copii și femei în tribună. Așa. Bun, acum, prima întrebare care vine... Așa. Când faceți un magazin
cu tricouri, fulare, ce mai sunt pentru echipa. Lumea, zice cel care îmi scrie, spune, este și asta o modalitate de a face bani la echipă și pentru unii de a sprijini echipa. Se duc, cumpără și fac. A doua întrebare. Scoateți abonamente pentru Liga a doua? Când? Da, prima întrebare. Clar, cert, voiam să-l facem din vara aceasta, dar am avut anumite superstiții și n-am vrut să facem nimic în plus față de ceea ce ne doream în mod normal și totodată să nu atragem atenția adversarilor noștri. Noi am dorit din adins ca tiparul echipei să nu se modifice, adică să venim noi să spunem că vrem să promovăm, să venim noi să facem magazin de vânzare și așa mai departe, să venim noi să facem diverse chestii care ar fi putut atrage atenția adversarilor noștri. A făcut parte din strategia noastră. Noi am avut o strategie foarte, foarte bine pusă la punct de la începutul anului, gândită la punct și virgulă și ne-am ținut de ea până la capăt și a funcționat. Da? Deci magazinul se va face. Nu vom, la primul meci din Liga a doua vom avea magazin, este clar, a fost înainte și vom avea și acum, nu există să nu avem. Va fi în pregătire, este în pregătire și vom acționa în consecință. Iar bineînțeles, ca și abonamente, nu se pune problema. Vom avea abonamente pentru Liga a doua. Vor veni echipe ca Steaua București, vor veni echipe ca Piteștiu, Gloria Buzău, care vor juca la Piatra Neamț. Da, eu vă propun să facem... Mă scuzați, îmi pare rău că a intrat Dinamo Liga Antic, aveam și Dinamo pe listă. Chiar îmi pare rău că a intrat în Liga Antic, că voiam să jucăm cu Dinamo la Piatra Neamț. Păi nu, îmi trimitea cineva un calcul și spunea, uite cum se pot strânge aproape 3 milioane de lei, zice, la o echipă în Liga a doua. Și îmi spunea, 20 și ceva de lei biletul, ori, zice, 7.000 de spectatori, înmulțit cu nu știu ce. Și, într-adevăr, dacă stai să te gândești că putea să ai 7.000 de spectatori meci de meci, ar fi un lucru senzațional. Da, am mai fost și o discuție referitor la prețul biletului, că noi la final l-am făcut 20 de lei. Mi se pare normal ca o finală, iar 20 de lei nu cred că este o problemă pentru cineva care dorește să-și vadă echipa. Vreau să vă spun că 20 de lei este valoarea unui bilet, ce să mai, la București, la echipele din București, de Liga a doua, de la 50 de lei în sus. Adică nu cred că a fost o mare problemă 20 de lei și s-a văzut că lumea totuși a venit pe stadion. Că au fost câțiva crocătași care spunea că biletele au fost scumpe. 20 de lei. Haideți să fim serioși. Deci, joacă prima dată finala de promovare și tu spui că 20 de lei. Haideți să vă spun ce am făcut eu. Eu am luat 3 bilete la tribuna, 30 de lei biletul care erau alea. Așa, și două le-am folosit și unul l-am făcut bilet în așteptare. Știți cum e obiceiul ăla? Cafeaua în așteptare, da. Un bilet în așteptare și l-am dat unul la un personaj care nu putea să-și cumpere sau nu avea să-și cumpere bilet. E și ăsta un mod de a sprijini echipa. Adică da. Nu am eu bani să dau 1000 de euro la echipă. Dar pot să iau bilete și mai iau un bilet în plus și îl dau cuiva care nu-și permite. Maremurile arbitrilor, a observatorilor și costurile de organizare, doar partea de organizare care pleacă bani pentru, către arbitri și așa mai departe, se duce undeva, de exemplu, la finală, a fost în jur de 30.000 de lei. Adică numai partea de organizare. Iar într-un meci normal putem să ne scoatem bani cu 5.000 de spectatori, putem să ne scoatem bani de organizare. Dar contează și aceea. Dar nu, dar contează foarte mult. Dacă noi din bilete scoatem doar banii de organizare a acelui meci, este extraordinar. Da, noi îi dădeam din buzunar până acum. Absolut. Și aceea. Poți să faci după aceea cu banii aia altceva. Uitați ceva ce discutam noi înainte de emisiune. Eu trebuie să... Deci, am o propunere, domnule Bănănescu. Poate îl invitați, faceți o emisiune și cu antrenorul echipei, domn profesor, cum mi se mai spune, Cristi Pustai, pentru că merită și el și e artizanul coagulării echipei și îmi scrie mai mult însu despre lucrurile. Cu siguranță va veni cu drag, că suntem în perioada în care putem să facem recuperare. Am ieșit din perioada de strategie. Da. Și cum să spun, cu domnul Cristi Pustai, eu am o problemă pentru că trebuie să-mi stăpânesc accentul. El e din Mediaș și eu am terminat liceul Mediaș și sunt din apropiere de acolo. Va trebui să nu începem să vorbim despre pită, slană,
și alte lucruri. Este prima dată aseară când l-am ascultat recitând poezii live în fața mea. A, da, este senzațional. Când o oră, oră jumătate ne-a delectat cu... Este senzațional. Da, e cunoscut pentru lucrurile astea. Da. Și un om este... extraordinar și nu pot decât să-i mulțumesc și totodată vreau să mai mulțumesc unui om care, fără implicarea lui, nu reușeam să-l aducem pe domnul Pustai la Piatra Neamț. Este vorba de domnul Mitran, cu care am făcut echipă și am reușit să-l aducem pe domnul Pustai la Piatra Neamț. Și bineînțeles și o parte din jucătorii care au venit în iarnă, tot prin dumnealui și prin insistențele dânsului, m-au convins să aducem inclusiv portarul din Austria. Da, bun portar. Bun portar și, cum să spun, nu zici că... Oferă încredere. Da. Oferă încredere. Și nu se face, precipită. Nu face greșeli din acelea stupide. Deci e un portar de... Așa. Ionuț Ungureanu. În 2 ani văd Ceahlăul cu șanse clare de promovare în Liga 1 dacă vor veni câțiva sponsori importanți. Dar e greu să citesc toate, mesajele sunt multe și așa, dar apropo de lucrul acesta, că în 2 ani vedem Ceahlăul că se bate pentru Liga 1, eu zic că la anul, dacă aduceți măcar 5 jucători, nu 7-8, eu am zis măcar 5 jucători și se păstrează nucleul care e acum, echipa nu știu dacă se poate bate la promovare, dar eu știu un lucru. În Liga a doua, de obicei, se începe cu mare entuziasm și sunt multe echipe care clachează pe parcurs din cauza finanțării. Apropo de ceea ce spunea, că nu v-am răspuns la, în totalitate la întrebare, de ceea ce spunea comentatorul de la FRF, haideți să le lăsăm pe ei să creadă că suntem doar atât. Da. O altă întrebare. Bună dimineața! Întrebare pentru finanțatorul echipei. Are în plan să discute nu doar cu primăria, ci și cu CZ-ul să mai caute ceva acționari și sponsori pentru a reuși să facă sezonul viitor? Deci discuțiile au fost întotdeauna și cu CZ-ul și cu primăria. Avem canale de comunicare cu ambele instituții, sperăm, dar doar că trebuie în foarte scurt timp să avem un punct de vedere din partea dânșilor. Noi o să dăm drumul la niște adrese oficiale în zilele următoare, pentru că nu putem sta în ideea că o să ne dea niște bani și nu știu când. Adică noi trebuie să ne creionăm bugetul și trebuie să știm pe ce ne creionăm bugetul. Iar sponsor, da, cu siguranță o să vină, am promisiuni, am cunoștințe care o să vină alături de noi, pentru că, așa cum spuneam, vizibilitatea este cu totul alta la Liga a doua și mulți își doresc să... Acum, haideți să vorbim un pic despre autorități și finanțare și ne oprim doar la Foresta Fălticeni. Deci, Foresta Fălticeni a avut în Liga a treia un buget cu care cred că putea să facă față în Liga a doua. Un pic... Deci, la, să te bați la, la, cum să zic eu, să te bați la evitarea retrogradării în Liga a doua, cu cât a avut Suceava anul acesta, era fără probleme. Fără probleme. Fără probleme, pentru că au primit o tranșă de 2.500.000 de lei în toamnă și o tranșă în aprilie, dacă pe 4 aprilie, de încă 3 milioane de lei. Deci 5.500.000 de lei, da. 1.100.000 de euro. Plus și eu mai avut niște sponsori pe acolo care nu mai contează. Bun, dar și dacă mai erau 200.000 acolo, tot conta. Punem 1.200.000, deci cu 1.200.000 și vedeți că, bine, aici e mult de discutat, pentru că de întâi discutăm partea de finanțare. Bravo lor, eu am rămas uimit când la Suceava, foarte uimit am fost la Suceava la meci, când crainicul stadionului l-a prezentat pe domnul primar, a fost huiduit. Deci pentru mine a fost un șoc. Cum să huidui un primar care a dat la echipă 5.500.000 de lei? Mă interesează ce. Noi acolo eram la un meci de fotbal, nu eram la analiza la cum arată orașul. Înțelegeți? Adică eram la un meci de fotbal. Cum să voi duci primarul care ți-am dat 5.500.000 de lei? Deci, da, și acolo nu înțeleg ce s-a întâmplat, dar în fine. Oricum, felicitări că a reușit să facă lucrul acesta. Atenție, Clubul Suceava este tot un club cu, cu asociați, un club sportiv cu asociați, persoane fizice și nu numai că sunt persoane fizice, dar culmea că majoritatea sunt din Republica Moldova.
Adică ca să mă înțelegeți. Deci, o parte din asociații acelui club sunt din cetățeni din Republica Moldova. Da? Și primăria i-a finanțat. Și i-a finanțat. Pe 350. Pe legea 350, clar motivat la punct și virgulă, a fost declarat fotbalul sport de interes județean și așa mai departe. Deci se poate. Deci vreau să spun că se poate. Deci chestia aceasta că trebuie să analizăm la nesfârșit și doamne, nu trebuie pus în balanță ceea ce s-a întâmplat în trecut. În trecut a fost finanțat Ceahlău, FC Ceahlău în calitate de societate pe acțiuni, e cu totul alte spețe. Nu intră în calcul. Noi acum discutăm perfect legal finanțarea unei asociații sportive conform legislației în vigoare. Iar conform legislației în vigoare vă spun că se pot aloca până la echivalentul la 4 milioane de euro pentru orice asociație sportivă. Bine. Da? Rămâne... Deci până la. Da. Până la, da? Deci perfect legal. Bineînțeles, clubul trebuie să îndeplinească anumite condiții. Sunt mai bădatorii, una alta. Astea sunt alte lucruri de discutat. Dar asta se poate face. Deci cine vine și spune că nu se poate finanța, ori este în necunoștință de cauză, ori ne minte pe față. Deci se poate finanța clubul dacă se dorește, bineînțeles. Și cred că ăsta este momentul în care clubul de fotbal CSM Ceahlău Piatra-Neamț are nevoie de cel mai mult sprijin pentru a reuși să facem performanță și în Liga a doua. Bun, acum eu, ca un om care mai urmăresc fenomenul, eu o să spun așa, salariile la club nu că vor crește, cel puțin se vor dubla pentru că nu ai altă posibilitate. Cheltuielile cu organizarea vor crește. Clar, sunt alte baremuri. Deci alte baremuri, alte condiții trebuie să îndeplinești. Deplasările sunt altele. Te duci la Sibiu, nu? Te duci în toată țara. În toată țara. Deci sunt alte cheltuieli cu deplasările. Adică lucrurile astea trebuie puse în balanță și chiar nu pot fi suportate numai de un singur om. Nu, deci deja discutăm de cu totul alte cheltuieli. Ne vom deplasa în toată țara. De la Piatra Neamț la Constanța, de la Piatra Neamț la Timișoara, că avem drum Dumbrăvița, acolo care este în Liga a doua, de la Piatra Neamț la, cred că la, nu la Alba Iulia, în Oradea. La Schellenberg. La Schellenberg, deci toată țara. Deci toată țara ne vom deplasa. Vă dați seama că în momentul când te deplasezi până la Constanța, trebuie să mergi cu una, două zile înainte, obligatoriu și așa mai departe. Și lucrurile care nu se știu, lucrul ăsta înseamnă, deplasarea înseamnă și un alt mod de a gândi recuperarea, un alt mod de a aduce pe jucători în formă, schimbări în alimentație chiar. Intensitatea va fi mai mare, se va juca și sâmbătă și miercuri la exact. Segmente ale campionatului. Și atunci nu știi dacă te poți deplasa întotdeauna doar cu autobuzul. Așa este, se va juca play-out, play-off, adică sunt foarte multe jocuri, sunt foarte, foarte multe jocuri. Apropo, eu primesc întrebări. Din TV se vor lua ceva bani? Foarte puțin și asta. La Liga a doua e 25.000 de euro, nu înseamnă nimic. E 100.000, 120.000 de lei. Adică... Da. Până la urmă vin și ăia, dar nu e corect ce se întâmplă. Nu. Pentru că federația scoate bani din transmisiune în Liga a doua. De multe ori, meciuri din Liga a doua sunt mai vizionate decât meciuri din Liga a întâi. Da, asta e. Da, o sugestie vine foarte domnul Alex Mordeanu. Ideal ar fi să vină ca sponsor firmele care sunt abonate la bani publici la nivel local și județean. Așa era odată. Deci ideea apoi să mai vină și firmele de reuniune din neamț. Este nevoie de implicare. Da, într-adevăr, nu pot să spun că firmele din neamț s-au înghesuit în a finanța echipa, dar repet, când ești la Liga 3, ești la Liga 3, dar acum suntem la Liga 2 și o să văd feedback-ul în următoarea săptămână, care pentru noi următoarea săptămână este o săptămână extrem de importantă. Decisivă, aproape. Decisivă, da, pentru că noi trebuie să ne creodăm un buget, trebuie să stabilim ce jucători aducem de urgență, pentru că vreau să subliniez faptul că noi în august vom începe să jucăm. Deci noi în august, prima dată trebuie să finalizăm cu omologarea pentru Liga 2, obținerea licenței pentru Liga a doua și apoi noi mai avem încă două luni de, în
lună. O lună și ceva și începem să jucăm în Liga a doua. În perioada în care e și vacanța jucătorilor. Și vacanța și tot. Deja vacanța se scurtează, pentru că dacă eram la Liga a treia, începeam prin septembrie, dar acum nu mai suntem la Liga a treia și începem cu o lună mai devreme. Bun, nu vă cer nume de jucători, pentru că știu că nu pot fi dați, mai ales că dacă vrei să aduci ceva mai bun, trebuie să faci negociere. Avem un nucleu foarte bun, doar că trebuie să-l suplimentăm. Da. Adică la Liga trebuie să ai practic două echipe aproape. Noi acum avem două echipe. Nu, deci două echipe ca valoare vorbesc. Două echipe, doar că acum trebuie să avem două echipe și încă jumătate, pentru că rotația va fi cu totul alta. Aveți și obligația de jucători la o anumită vârstă? Da, este și la Liga a doua, sigur că și la Liga a doua. Uite, eu ceva de mult vreau să mă întreb. Cum stăm cu pepiniera locală de jucători? Da, ăsta este următorul pas care trebuie să-l facem. Îmi doresc foarte mult, sper să reușim din această toamnă, dar totul este în funcție și de buget, să extindem area de copii și juniori, să începem de la 8 ani. În momentul de față avem de la 14 ani, dar vrem să începem de la 8 ani. Păi, în mod normal, dacă vrei să crești, cam de acum atunci se formează obișnuința și tehnica. Deci, în momentul de față, la Liga a doua, deja ne gândim la altceva. Ne gândim la perspective pe termen mediu și lung și atunci trebuie să acționăm în consecință. Este important să investim în bazele de copii și juniori pentru a face performanță, pentru că, până la urmă, trebuie să ne mai scoatem și noi banii din fotbal. Apropo de asta, cred că trebuie să faceți niște contracte la niște jucători pe termen mai lung ca să nu comentăm acum. Să vă pregătiți să scoateți niște bani, că eu sunt convins că 3-4 jucători care au fost pe teren acum vor fi, după ce lumea se va uita la meci, vor intra în vizorul unor echipe. Da, așa este, dar eu am încredere în agentul de jucători care i-a adus în iarnă pe unii dintre ei. Am încredere că va fi alături de noi și că nu va accepta fără acordul nostru să facă anumite mutări. Sunt unii care sunt acoperiți până în iarnă. Viața internă. Da, fiind situația financiară din iarnă, până în prezent am vrut să facem direct, să ne legăm cu niște jucători cu salarii mari, pentru că nu știam exact dacă o să promovăm sau nu. V-am spus că noi n-am vrut să arătăm că mai putem să promovăm. A fost o strategie pe care am aplicat-o. Am înțeles. Da, e foarte bine. Bun. Acum, cum să vă spun eu, cum a fost seara de ieri? Adică, câți oameni v-au sunat care nu v-au sunat de mult timp? Bună întrebare. De sunat, vă dați seama, că eu, din momentul când am plecat de la stadion, am mai stat o oră la stadion după meci, apoi am plecat spre locația unde am petrecut, că așa este normal. Nici nu am pus sunat. Unde a recitat domnul Cristi Costa? Și unde a recitat domnul Cristi Costa, da? Cum să zic... Da. Seara au fost mulți care v-au sunat. Au fost mulți, mulți mi-au dat mesaje. N-am reușit, vă arăt telefon, n-am reușit să răspund la vreo 50 de mesaje, cred. Nici nu știu cine mi-a dat mesaj, câțiva m-au și sunat. Unii au venit acolo și mi-au, câțiva, 4-5 au venit acolo și m-au felicitat la locația respectivă. Ce să zic? Eu nu sunt cu chestiile astea, pe mine mă interesează oamenii care sunt alături de echipă și care ajută echipa. Restul nu mă interesează, adică oricine poate să mă felicite cu drag, le primesc felicitările cu mare drag. Eu m-am referit la cei care au găsit acum, cum să spun eu, modalitatea de a se lipi de un succes. Îmi permite să nu comentez? Că chestia asta cu lipitul la succes este... E clar că poate și promovarea noastră a supărat pe unii primari, primarul din Suceava, sigur. În rest nu mă pronunț. A fost și prefectul din Suceava și subprefectul din Suceava a fost la... Nu mă pronunț la alți primari. Prefectul, am vrut să zic. Prefectul din Suceava, subprefectul a fost... Na, ce să zic, vă dați seama, într-o situație de genul acesta, cineva râd, se bucură și cineva plânge. Bun, acum aștept până răbdare. Apropo de ce spuneați la începutul emisiunii, că Mazăreanu a investit în fotbal ca să facă altceva, aștept până răbdare să se deschidă piața ofertelor din alte direcții pentru dumneavoastră. Da, vreau să le spun tuturor suporterilor că nu mă interesează poziția de primar ca să poată să-și ia de grijă. Toată lumea.
Da, altă poziție nu politică. Deocamdată nu mă interesează în următorii 10 ani o poziție politică. Bun. Acum, haideți să punem... Ca să nu spun pe viață. În următorii 10 ani. Haideți să punem... Adică vreau să joc întâi în cupele europene și apoi. Da. Haideți să punem un pic lucrurile într-un anumit context. Noastră sunteți finanțator la echipă, da? Proprietar, finanțator, nici nu cum să-i spun, dar în același timp, dumneavoastră, ați început la județ să jucați, ca să zic așa, nu chiar la județ, pe regiune să jucați la firmă și acum jucați în nu în Liga 1, ci în Liga Profesionistă cumva, cu firma. Dacă mergeți și cu Ceahlău pe același drum, după aia pot să spun că vă puteți gândi și la altceva. Să mergeți. Deci am subliniat exclus în următorii 10 ani, ca să nu spun pe exclus toată viața. Exclus în următorii 10 ani. Deci, liniștiți-vă. Liniștiți-vă. Nu candidează la primărie. De ce spun lucrul acesta? Ar fi bine ca unii să se liniștească ca să nu ajungă să facă rău la echipă. Este foarte important. Pentru că dacă sunt anumite interese, cu siguranță vor fi repercusiuni și asupra clubului. Da, pentru că baza este într-un loc. Da, deci nu. Eu finanțările se rifac pe ridicare de mână în Consiliul Județean sau respect, local. M-a întrebat la fel cineva dacă ieri chiar la meci o persoană prezentă sus că dacă am promova o instituție, dacă ne-ar da bani. Și am zis că dacă ne dă bani și primăria, dar și Consiliul Județean, pot să-mi tatuiesc și numele lor pe mână, adică nu este nicio problemă. Bine, dar unul cu din la tatuaj care se duce după care se duce perioadă, după totuși, ce nu mai dă bani, știți că totuși, adică... Da, ca să înțelegeți, deci n-am nicio preferință. Pe mine mă interesează în acest moment și m-a interesat și până acum doar cei care pot sprijini clubul. Atât. Restul nu mă interesează. Ce culoare politică au, că sunt galben, că sunt roșii, că sunt nu mai știu ce. Nu mă interesează. Eu vreau să fac performanță în Piatra Neamț, vreau să fac istorie în Piatra Neamț cu fotbalul. Așa cum am spus de când am preluat clubul, că nu am mers niciodată pe cărți necâștigătoare, a fost greu. Au trecut 2 ani, nu zic, măi, gata, chiar și unii din apropiați mei au spus, bă, uite, asta chiar o să fie necâștigătoare. Uite că n-am fost necâștigătoare până în acest moment. Am ajuns în Liga 2. Pentru mine asta era targetul, acum, până acum. Să-mi fixez un nou target mai departe, bineînțeles. Că nu ne oprim aici, nu putem să ne oprim aici. Nu sunt omul care să mă opresc aici. Dar vreau să fac performanță, în primul rând, la Piatra Neamț. Și vreau să duc mai departe ceea ce a fost odată Ceahlău Piatra Neamț. Care, vă spun, sunt în echipe care au apărut peste noapte, sunt unele chiar și în Liga 1 acum, dar nu prind. Ca nume nu prind. Da, te duci și vezi că are 200 de spectatori, că e o echipă din deci, aia. Deci credeți-mă, uitați Chiajna. Da, a făcut un pic de performanță Chiajna. Dau un exemplu Chiajna, poate fi oricare. Ai Chiajna. Dar de ce vorbim de voluntari? Dar voluntari la fel. Deci voluntari, da, uitați, adică echipe din astea, pe ambiții, pe... Da. Uitați acum, a intrat în Liga 2 Tunariu. Tunariu. Da. Are numele Ceahlăului, Piatra Neamț, una dintre ele? Nu, niciodată. Niciodată. Echipele de renume din România. UTA. Îmi pare rău de că m-a venit prieteni de la Timișoara, Remus Novac și cu alți prieteni care au venit să mă susțină. Deci uitați, Timișoara a căzut în 3 și cu ripensia și cu porii Timișoara. În ciuda faptului că... Deci nu vine să cred cum o echipă ca Poli Timișoara, care era etalonul zonei, Poli și Cuta era... Acoperau zona. Cine se ducea la un meci al lui Poli cu UTA, îi se făcea pielea de găină, ce rivalitate era acolo. Ceva incredibil. Deci vă spun, n-am știut până ieri că și Poli, că n-am urmărit. Da. Nu m-a interesat. Au picat și ei, da. Au picat și în Liga 2 și a rămas culmea doar cu Dumbrăviță, care abia a intrat în Liga 2 în sezonul trecut, printr-o chestie foarte interesantă. Dar muncită, sigur că da. O calificare muncită. Asta spun. Ceahlău Piatra Neamț are renume. De aceea că mulți spuneau că o să renunț. Chiar băgau și Zezane în club. Că vedeți că o să vă las. Nu o să las niciodată. Nu pot să las Ceahlău Piatra Neamț. Este important pentru mine, este important pentru noi toți ca numele Ceahlău să meargă mai departe și să facem ceva pentru acest oraș din acest punct de vedere. Nu din alte puncte de vedere, ci strict din punct de vedere al fotbalului în Piatra Neamț. Eu cred că după această declarație ar trebui să ne oprim, că după aceea
vorbim același lucru de mai multe ori. De ce? Asta este o declarație, nu fac politică, vreau să merg mai departe, nu voi renunța. Mai mult de atât, ce să mai spunem? Să se felicităm încă o dată pe toată lumea implicată în fenomen. Și unele spirite să se liniștească. Și să se liniștească spiritele și alții să vadă dacă într-adevăr există posibilitatea, dorința de a fi alături de echipă. Dacă nu, măcar să o spună clar. Noi putem face atât și nu suntem. Și atunci trebuie găsite alte soluții. Pentru că chestia asta ambiguă, era un banc, ceva care participă, dar nu intră, știți, cam așa e. Nu-mi ține. Aici trebuie să te pregătești în 2 săptămâni, în 3 săptămâni să ai un plan. Ce fac? Aduc în jucători, asta îmi trebuie, asta trebuie să fac, asta trebuie să fac. Lucrurile astea înseamnă bani pe care îi scoți din buzunar în fiecare zi. O să spună lumea ce, gata, s-a terminat și nu. Cheltuielile de acum încep. Așa este. Cheltuielile de acum încep. Așa este. De aceea spun, măcar... Doamne, dacă nu poți, spune-o publică. Exact asta spun. Nu pot și cu asta bază. Nu pot. Doamne, nu pot. Da. Îmi iau și o grijă. Da. Și mă, nu mă mai focusez. Mă gândesc în altă parte. Nu tot timpul mă gândesc, bă, că nu-mi dă bani CJ-ul, nu mă dă bani primăria. Nu, ok, spune că nu pot și mi-au grijă, caut alte soluții. Păi asta dar spun. Spune-o. Deci, nu veni într-o parte, doamne, încercăm să ajutăm, dar încercăm de 2 ani și nu se face nimic. Încercat-o, dar și doamne, încercăm. E ca și cuvântul în principiu. Da, în principiu fac, dar o să nu fac, nu-i nicio problemă. În principiu stăm foarte bine, în realitate în casă avem conform bancului. Știți? Da, vreau să investim și în baza, să dezvoltăm baza de copii și juniori, este foarte important pentru noi, contează foarte mult, e un plus adus orașului. Deci, am multe lucruri în plan, să știți. Eu vă spun să investiți mult și în imagine. Ceahlăun însemna o imagine publică. Eu vă spun, când o să văd copii că merg cu tricouri, ceahlăul pe stradă, că iarna au geci cu ceahlăul pe ei, așa, o să ne readucem aminte de fenomenul care exista la un moment cu dat. Cu siguranță vom ajunge acolo, cu siguranță avem un plan foarte bine pus la punct și în acest sens, dar tot ce s-a întâmplat până acum a făcut parte din strategia noastră. Vă mulțumesc pentru participarea la emisiune și vă felicit încă o dată pentru promovare. Pe dumneavoastră pentru susținere și pentru organizare, pe Cristi Pustai pentru faptul că a făcut un grup care a funcționat ireproșabil pe finalul acestui campionat și pe jucători pentru că și-au dat inima acolo pe teren să joace și în ultimul rând să-i felicităm și pe cei care au fost la meciuri și care în felul ăsta au dovedit că există un filon pentru fotbal la Piatra Neamț încă și că există oameni care vor să vadă, să se bucure de acest fenomen. Și încă un lucru foarte important, îi felicit pe toți suporterii pentru fair play-ul de care au dat dovadă pe stadion. Absolut. Un lucru extraordinar și asta va face ca pe stadion să fie foarte mulți copii și foarte multe lucrurile astea nu trebuie uitat. Și eu aștept acum, foarte curând, ca jucătorii sau clubul, nu știu că există, din câte știu eu, în legislație, să fie premiați pentru performanță, măcar, de autoritățile județene locale. Sperăm. Pentru că este clubul Fanion al fotbalului nemțean și, din multe puncte de vedere, Fanion și în sportul nemțean. Vă mulțumesc, vă doresc cele bune, să ne vedem sănătoși și l-așteptăm pe Cristi Pustai într-o emisiune, o să vedem după ce își drege glasul, după recitat poeziile, să stăm de vorbă, să ne adunăm. Cele bune, numai bine! Numai bine, mulțumesc frumos pentru invitație!